Deci, vedeți, practic cobor pe panta aceasta de intrare în zona de duty free. Apoi se intră în zona de duty free, da? Și vedeți aici aveți indicatoarele B, C, C, E, în zona aceasta unde este informația la mijloc, da? Zona de unde dumneavoastră vă luați avionul A, B, C, D, E, o luați la dreapta, să treceți pe lângă Lubavitch, vedeți? Treceți de Lego și aici aveți un coridor special, tot la dreapta, imediat după Lego, da? Unde scrie Service Counter for Foreign Workers. Deci este un ghișeu special, separat, pentru muncitorii străini. Și aici, vedeți, este Mizrahit Fahod și, cum v-am spus, lucrează 24/6 și trebuie să fiți atenți la intrarea și ieșirea șabatului. Știm că șabatul intră în ziua de vineri seara și iese sâmbătă seara. Și vă las aici exact numerele de telefon care sunt aici pe ușă și la care puteți să sunați dacă aveți nevoie de informații. Sunt deja 3 muncitori care vorbesc limba rusă, dacă nu vă descurcați cu engleza, așa că, dragilor, sper să vă fie de folos informația și vă doresc o zi minunată. Bye!